Azi vă prezentăm un impresionant case pentru două ecrane cu LED-uri. Dimensiunea nu permis să încadrez în totalitate case-ul, dar mă voi strădui. Este montat un singur panou. Două corpuri, superior, inferior. Partea de jos se ridică și se cuplează cu cealaltă. Încuietorile sunt montate special pentru a se potrivi și a cupla panourile. Dimensiuni 2 metri cu 1 metru. Avem cuplarea pe laterală. Plus mufe. Este imens, imens. Nu pot încadra. Pentru închidere folosim același model. Decuplăm încuietorile. Bază. Se agață încuietorile detașabile. Dacă aveam un al doilea ecran, venea unul peste altul. Se închid pe margine. Ridicăm. Sunt făcute dintr-un tego de 5 mm pentru a fi cât mai ușor. Închidem capacul. Monede de transport. 4 bucăți. Asta a fost tot. Mulțumim!